Salutare, dragilor! Astăzi lecturăm Compasiunea Divinului, poveste scrisă de Swami Shivananda. Într-adevăr, o poveste divin inspirată. Să începem. Mama lui Narayana Prasad a murit. Contrar așteptărilor, Narayana Prasad era foarte fericit. El a alergat la camera sa de rugăciune, a căzut în genunchi și s-a rugat lui Dumnezeu în aspectul său numit Jagannatha. Deși nu ți-am cerut-o, ai revărsat asupra mea grația ta. Ai îndepărtat una din legăturile mele lumești. Voi fi acum în stare să-ți consacru ție întreaga mea viață, netulburat de nimic. Stăpâne, înzestrează-mă cu pură devoțiune. Narayana Prasad și mama sa erau amândoi mari adoratori ai lui Dumnezeu, Jagannatha. În această stare de spirit, Narayana și-a îndreptat pașii spre Puri, unde era templul Domnului. Pe drum, el cânta numele lui Dumnezeu, într-o fericită și deplină uitare de sine. Inima devotului se transformase deja în altarul și locuința stăpânului divin. Sufletul lui Narayana Prasad era în comuniune neîntreruptă cu Dumnezeu. El însă nu se gândea să meargă la templul lui Jagannatha din Puri. În loc de aceasta, s-a dus pe țărmul mării și a continuat să se roage, repetând neîncetat numele lui, meditând asupra slavei sale. Au trecut 3 zile. Narayana Prasad nu a mâncat și nici nu s-a gândit la așa ceva. Se afla într-un loc retras și nu a trecut pe acolo niciun pelerin. El era lihnit de foame, dar adâncit în fericirea rugăciunii și meditației. Divinul Jagannatha s-a adresat atunci consoartei sale. Lakshmi, privește! Devotul meu este înfometat pe țărmul mării. Mi-am neglijat datoria de a-mi proteja adoratorii. Am fost neîndurător și crud. El își îndeplinește angajamentul față de mine, invocarea permanentă a numelui meu. Du-i, te rog, hrană savuroasă și oferă-i-o. Lakshmi a fost de acord. Ea a luat o tavă de aur și cele mai hrănitoare și delicioase mâncăruri din ofranda sacrificială de hrană, aflată în templul stăpânului. Narayana Prasad uitase complet de lumea aceasta. El era scufundat în numele Domnului. Lakshmi, apropiindu-se de el, s-a simțit sfiită să-l întâlnească față în față. Era și puțin jenată la gândul că un devot a fost lăsat nemâncat de stăpânul lui și de consoarta acestuia. Cu grijă să nu-l tulbure din meditație, ea a așezat tava de aur în spatele lui Narayana Prasad și a revenit ușor în sălașul său ceresc. Narayana a auzit însă sunetul brățărilor de la gleznele lui Lakshmi și și-a întors capul în direcția de unde venea zgomotul. A văzut tava cu mâncare, însă nu a văzut cine i-a adus-o. A simțit dintr-o dată ce foame îi este. I-a mulțumit lui Dumnezeu pentru grația sa și a mâncat cu mare poftă hrana ca pe o ofrandă adusă divinului în templul corpului său. 3 nopți de nesomn l-au făcut să ațipească după masă. S-a trezit înconjurat de 4 brahmani vânjoși și înarmați cu bastoane. Hoț nemernic, au strigat ei. Cum îndrăznești să furi tava de aur din altarul templului lui Dumnezeu? Ridică-te! Vino! Urmează-ne la palatul regelui și îți vei primi pedeapsa meritată chiar în fața lui. Narayana Prasad a fost uluit pentru moment. Nu am furat această tavă, s-a gândit el, dar de ce nu a dus-o înapoi persoana care mi-a adus hrana? Apoi însă a simțit că era inutil să se explice, așa că a reînceput invocarea numelui divinului. Regele era foarte furios. El a ordonat biciuirea vinovatului. Slugile haine ale regelui erau peste măsură de bucuroase că își pot manifesta puterea. Biciul se prăbuși asupra lui Narayana Prasad cu forță tot mai mare. Slugile erau însă șocate de ce se petrecea. Devotul râdea și cânta numele Domnului. După o jumătate de oră de biciuire, nu se vedea nicio urmă de bici pe corpul lui. Slugile s-au lăsat păgubașe și l-au dat afară din palat pe Narayana Prasad, care s-a reîntors la rezidența de pe malul mării, absorbit în adorarea divinului. Hrana a sosit noaptea, de această dată însă tava a dispărut în mod misterios după ce el a mâncat. Regele n-a putut dormi în acea noapte. El a fost chinuit de senzația că este aruncat jos din pat. Iarăși și iarăși
Îi apărea în față imaginea lui Jagannatha cu sângele șiruind din trup. Regele era șocat. S-a ridicat și a alergat afară până la templu. Le-a cerut preoților să-i deschidă îndată, astfel ca el să poată să se roage. Preoții și regele au rămas cu gura căscată când au descoperit că un adevărat șuvoi de sânge se scurge din trupul lui Jagannatha, umplând altarul. Regele a înțeles. Inima i s-a umplut de tristețe, remușcare și durere pentru greșeala comisă. Într-o clipă și-a dat seama că acest straniu eveniment avea legătură cu biciuirea bietului adorator Bacta în după amiaza precedentă. Însoțit de slugile sale, regele a alergat la țărmul mării. El s-a prăbușit în genunchi la picioarele lui Narayana Prasad. Și-a cerut iertare pentru nebunia lui și l-a rugat pe acesta să facă ceva pentru ca sângele să nu mai curgă din rana divinului Jagannatha. Narayana Prasad a plâns cu amărăciune. O, Doamne, stăpâne, o ocean de compasiune, ce ai putut să înduri? De ce ai suferit această tortură doar pentru a-l proteja pentru umilul tău devot? De ce nu ai făcut în așa fel încât să nu fiu biciuit de slujitorii regelui, în loc să iei asupra propriului tău corp cruda pedeapsă? El plângea și striga din toți rărunchii. Scurgerea sângelui a încetat. Divinul, Jagannatha, i-a răspuns devotului său. Narayana Prasad, să știi că în conformitate cu propriul tău destin trebuia să suferi această pedeapsă. Atât de mult mă iubești însă, atât de devotat îmi ești, încât mi te-ai abandonat în totalitate. Era datoria mea să te protejez de orice eveniment neplăcut. Totuși, nu aveam cum să-ți anulez destinul care trebuia să se manifeste. Am preluat, prin urmare, asupra propriului meu corp biciuirea pe care trebuia să o sufere corpul tău. Bhakti, yoginul, trebuie să treacă prin toate evenimentele predestinate, dar nu este afectat de ele. El nu suferă din cauza lor, pentru că eu îl protejez cu îmbrățișarea brațelor mele. Acestea fiind zise, Narayana Prasad a dispărut în lumina orbitoare a lui Dumnezeu.